Ladies and gentlemen, welcome to Craiova, where the local time is 10 minutes until 5. Please remain seated with your seatbelt fastened until the captain will switch off the fasten seatbelt signs on the buttons above your head. Please open your breath compartments carefully and check the seat pockets in front of you for any personal belongings you may have brought with you. Thank you for complying with Wizz Air no smoking policy, and we want to remind you that smoking is only permitted in the designated smoking areas. Captain Bogner Zoltan and today's crew members, thank you for flying Wizz Air. We hope you have enjoyed the flight with us, and we're looking forward to the pleasure of seeing you again aboard of our aircraft. Until then, we wish you a pleasant stay in Romania or welcome home. Doamnelor și domnilor, domnul Valeriza la Craiova, unde ora locală este 5 fără 10 minute după amiaza. Rugăm să rămâneți în continuare așezați cu centurile de siguranță cuplate până când capitanul va stinge semnalul luminos din panourile deasupra dumneavoastră. Vă rugăm să deschideți cu grijă compartimentele deasupra și să mai verificați odată buzunarele scaunelor pentru a nu lăsa în urmă obiecte. Capitanul Bogner Zoltan și membrii echipajului de astăzi doresc să vă mulțumesc că ați ales să zburați cu Wizz Air. Sperăm că v-a plăcut zborul alături de noi și dorim să vă revedem cât mai curând la bordul aeronavelor noastre. Până atunci, vă dorim o ședere cât mai plăcută în România sau bine ați venit acasă. Vă mulțumim, la revedere! Da, e mică. Nu e mică, dar la Dortmund e mai mică decât asta. Păi vezi? La Dortmund nu e justă Craiova. Eu nu mă duc la Dortmund. Stai, stai. Stop.